Uitați narațiunile comune despre carteluri care își încep ascensiunea cu mirajul îmbogățirii rapide. Ceea ce veți descoperi acum este o poveste cutremurătoare, născută din disciplina militară implacabilă, din teroare pură și din coduri radiocriptice, unde o singură literă a ajuns să definească o armată proprie. Granița dintre Texas și Tamaulipas nu a fost un simplu hotar, ci un punct de lansare pentru cea mai brutală privatizare a forței din istoria modernă a Mexicului, transformând frica într-o monedă de schimb omniprezentă. Imaginați-vă anul 1997, în orașele Matamoros și Reynosa, aflate pe o linie fragilă între războiul pentru controlul plazelor și vânătoarea armatei după convoaiele de contrabandă. Noul lider al cartelului Golfului, Osiel Cárdenas Guillén, nu căuta aliați, ci un nucleu de asalt capabil să supraviețuiască oricărei incursiuni sau ambuscade. L-a găsit în persoana locotenentului Gafe, Arturo Guzmán de Cena, poreclit Z-1, care a reușit să ralieze peste 30 de combatanți din elita militară, oferindu-le salarii despre care registrele armatei nici nu visau. Această mișcare a stabilit tonul pentru anii ce aveau să vină: protejarea șefului, anihilarea rezistenței și menținerea controlului asupra coridoarelor. Antrenamentul lor, care conform rapoartelor includea tehnici de asalt, curățare de teren și luptă urbană, posibil chiar și cu instructori israelieni și americani, a transformat codul Z dintr-un simplu simbol într-o marcă a terorii pe întregul arc nord-estic, de la Bahia la intersecțiile din Nuevo Laredo. Despre originea numelui Z se discută și astăzi, fie un cod radio de rang înalt din Poliția Judiciară Federală, fie o marcă militară a epocii în care literele erau folosite pentru grade. Însă, în memoria colectivă a străzii, Z s-a consolidat ca vocea din căști înainte de un atac și ca semnătura lăsată pe zid după o execuție. Misiunea inițială era clară și rece: căutarea și eliminarea inamicilor, escortarea transporturilor, asigurarea plazelor, colectarea datoriilor, răpiri și extorcări, tot ce cimenta piramida veniturilor și a intimidării la intersecțiile din Tamaulipas și în suburbiile de graniță ale Rio Grande. Los Zetas au încetat rapid să fie doar garda de corp a unei persoane și au devenit o aripă mercenară cu propriul statut operațional. Geografia lor s-a extins odată cu apetitul cartelului Golfului, care impunea ordine nu prin negociere, ci printr-o demonstrație rapidă de forță și putere de foc copleșitoare. Adversarii au interpretat aceasta ca pe o provocare. În Sinaloa a apărut o replică similară, Los Negros, însă chiar și atunci era evident că această copie era inferioară în termeni de coeziune, modularitate și tactici de desfășurare semnate în orașe. Ploile din septembrie și praful din noiembrie 2002 în Matamoros nu sunt amintite pentru vreme, ci pentru confruntarea armată care avea să-l ucidă pe liderul lor. Arturo Guzmán de Cena a fost ucis de militari într-un restaurant, iar comanda a trecut la Heriberto Lascano, Z3, un om cu aceleași rădăcini militare și o viziune mai sistemică asupra modului în care un instrument de forță se transformă într-o structură de influență autonomă. Schimbarea vocii la radio nu a alterat ritmul operațiunilor. Structura și-a păstrat nucleul și a început să se comporte ca o brigadă paramilitară, obișnuită cu o hartă a coridoarelor și o ierarhie unde fiecare zonă de responsabilitate era legată de o economie specifică rutelor, nu de titluri furate. Acest moment nu reprezintă o legendă de invincibilitate, ci o cotitură către supraviețuire prin interșanjabilitatea oamenilor și menținerea rutelor, unde moartea lui Z1 nu a fost un sfârșit, ci un test al rezervelor, rotației și continuității ritmului. Martie 2003 a schimbat definitiv echilibrul. Arestarea lui Osiel Cárdenas a privat Golful de centrul său istoric de greutate, iar aripa militară a obținut nu doar dreptul de a se exprima,
ci și o cotă în procesul decizional privind siguranța liniilor și sancțiunile împotriva celor care le obstrucționau monetizarea. Până la extradarea lui Cárdenas în 2007, umbra sa a persistat, dar în ritmul real al plazelor, un alt nume deja răsuna, Lascano, și sub conducerea sa, Los Zetas s-au transformat din mercenari într-un mecanism semi-autonom care negocia prin intimidare și adăuga noi voci la contabilitatea cartelului. Nu era vorba doar de droguri. În fluxul veniturilor s-au consolidat răpirile, protecția pentru sectorul auto și logistică, traficul de persoane și escorta armată a fluxurilor, iar la mijlocul deceniului s-a adăugat furtul sistematic de petrol de la Pemex, stabilind standardul unei economii criminale multisectoriale, unde fiecare porțiune a coridorului era asigurată de diferite tipuri de violență. În acești ani, harta nord-estului a învățat să trăiască cu o nouă constantă. Unde înainte funcționa loialitatea cumpărată, acum apărea disciplina asaltului, iar polițiile municipale, obișnuite cu dreptul telefonic, se confruntau cu un adversar pentru care tăcerea era doar modul de operare, înainte de următoarea acțiune. Însă producția de frică era doar o fațadă, în spatele căreia costurile și beneficiile principale erau calculate în orele de tranzit al mărfurilor și în probabilitățile de interceptare pe autostrăzile federale. Tocmai acest nucleu calculat a permis grupului să supraviețuiască atât morții lui Z1, cât și arestării stăpânului Golfului, fără a pierde controlul asupra nodurilor. S-a creat astfel paradoxul începutului anilor 2000, cu cât mai multe coloane militare traversau Tamaulipas, cu atât se disipa mai mult distincția între forța statală și cea privată în ochii localnicilor, deoarece în practică ordinea era garantată de cei care erau mai rapizi, mai bine înarmați și nu puneau întrebări inutile la punctele de control. În acest moment, numele Los Zetas a devenit nu atât marca unui cartel, cât mai degrabă denumirea unei metode. Grupuri de asalt modulare, înlocuirea comandanților fără întreruperi în program, acțiuni punitive ca limbaj inteligibil atât rivalilor, cât și populației care trăia de-a lungul autostrăzilor. Această metodă avea să ducă nord-estul în perioada următoare, fronturi deschise pentru Nuevo Laredo, concurența cu unitățile de forță similare ale rivalilor și o rapidă diversificare a veniturilor, unde fiecare nouă sursă era asigurată de viteza și precizia lor obișnuită. La mijlocul anului 2004, când arestarea lui Osiel Cárdenas în 2003 mutase centrul de greutate efectiv pe aripa militară, sub comanda lui Heriberto Lazcano, Z3 a început o asamblare rece și metodică a mașinii paramilitare. Personalul a fost extins cu foști militari și dezertori, iar taberele de antrenament din Tamaulipas perfecționau tacticile de asalt urban în operațiuni de rutină. Rețeaua de comunicații și codurile radio standardizau interacțiunea micilor grupuri, astfel încât căderea oricărei verigi să nu întrerupă programul coridoarelor. Misiunea nu se mai limita la protejarea unei persoane sau la comisioane pentru permisul de trecere. Harta responsabilităților a fost legată de rute și plazas, unde fiecare stradă, intersecție și acces la podurile de peste Rio Grande deveneau elemente ale unei scheme logistice unice, calculate pentru anii ce aveau să vină. Disciplina GAFE, adusă în geografia stradală din Tamaulipas, a transformat Z dintr-un ansamblu de porecle într-un mecanism de interșanjabilitate și, odată cu aceasta, într-o forță previzibilă pentru ai săi și copleșitoare pentru ceilalți, a cărei prezență era măsurată nu prin rezonanța trofeelor, ci prin stabilitatea capacității de tranzit. Atunci, în 2004-2005, orașele de pe axa Reynosa-Matamoros-Nuevo Laredo au perceput cum piramida puterii schimbă cotidianul. Puncte de control invizibile pentru ochii externi, ture de supraveghere, obișnuința ieșirilor scurte și precise ale unor grupuri mici de oameni, unde fiecare minut era calculat pentru un semnal radio și o traiectorie de retragere.
Polițiile municipale, formate pe un sistem de înțelegeri telefonice, s-au găsit neputincioase în fața rutinei asaltului, când nu avertizau, ci acționau, și nu negociau, ci interziceau negocierile prin forța obișnuinței de a curăța terenul. Pentru Lascano, sistematicitatea însemna mai mult decât eficacitatea. Creșterea nucleului de personal a fost însoțită nu doar de antrenamente și achiziții de armament, ci și de introducerea unei logici financiare simple, rezervarea rutelor și duplicarea obligatorie a surselor de venit, astfel încât orice transport eșuat să fie compensat de o altă sursă de buget. Astfel, în cadrul configurației cartelului Golfului, a apărut o aripă care trăia nu din legendă, ci din exploatarea coridorului ca o linie de producție. Pe acest fundal, încercarea din 2005-2006 a cartelului Sinaloa de a-și impune prezența în Nuevo Laredo a apărut un joc pe teren străin. Plaza strategică către pădurile Laredo Los Indios atrăgea resurse și proximitatea autostrăzii I-35, dar a întâmpinat rezistența unei rețele antrenate de grupuri mici, obișnuite să controleze drumul și portul fără demonstrații exagerate. Schimburi de foc în oraș, atacuri asupra coloanelor, eliminarea intermediarilor și a șefilor de securitate locali au transformat administrarea municipalității într-o zonă de turbulență. Schimbarea șefului poliției însemna doar că în săptămâna următoare se schimbau rutele de patrulare, dar nu și ordinea impusă de cei care controlau tranzitul. Ca răspuns la modelul Z, rivalul a dezvoltat structuri de luptă similare sub umbrela Sinaloa, dar acestea erau în urmă în termeni de viteză de desfășurare, rezistență la pierderile de comandanți și disciplină simplă a focului. Standardizarea oferea un avantaj acolo, unde improvizația se termina la primul colț de stradă. Deciziile luate în acești ani au fost extrem de utilitariste. Menținerea nodului de transport însemna nu atât câștigarea de bătălii, cât menținerea ritmului, iar ritmul necesita calcularea timpului de sosire, fixarea ferestrelor la frontieră și suprimarea planificată a celor care obstrucționau. În cadrul acestei logici, trecerea la un model devenit multisectorial a apărut inevitabilă. Răpirile, extorcarea, traficul de persoane și arme au încetat să mai fie o măsură temporară, devenind al doilea pilon al veniturilor, distribuite pe zone de responsabilitate. Cazul cel mai emblematic a fost furtul sistematic de petrol și combustibil de la Pemex. Pierderi din conducte, legături nocturne, facturi falsificate și acoperire la accesul punctelor de distribuție au transformat energia într-un alt coridor, ale cărui sume totale erau estimate la peste $1 miliard și asigurau un flux de numerar mai puțin dependent de confiscări ocazionale de transporturi. Era aceasta o abatere de la piața drogurilor? Mai degrabă era aplicarea acelorași principii militare la o nouă marfă, care nu avea miros de solvent, dar unde se aprecia controlul asupra robinetelor și valvelor. În cronica cotidiană din 2005, în timp ce știrile vorbeau despre numiri și demisii, rutele școlilor și fabricilor se adaptau deja la ferestrele de siguranță neoficiale, iar transportatorii privați se conformau ordinei celor care decideau ce camion avea să plece primul. În asta consta puterea Z, nu în anunțuri răsunătoare, ci în capacitatea de a forța pe toți, de la intermediarul de droguri la parcul de taxiuri, să trăiască conform calendarului coridorului. Încercările unui răspuns administrativ se loveau de modularitate. Arestarea unui comandant nu schimba programul, pentru că a doua zi locul său era ocupat de un altul, deja antrenat, cu aceleași contacte și același cod radio. Disciplina GAFE, testată în alte războaie, în nord-est a devenit limbajul străzilor, iar acest limbaj explica mai bine decât orice buletin de ce controlul unei plaza se menține acolo unde nu se discută de titluri. În cadrul legăturii cu cartelul Golfului, un astfel de rezultat avea o expresie financiară directă.
Cu cât mai multe fluxuri treceau prin inelele Z disciplinate, cu atât mai puternică devenea poziția de negociere a celor care gestionau oamenii pe teren. Nu era vorba de o influență simbolică, ci de procente concrete pe coridoare, de dreptul de a determina cine plătea taxa și de a asigura că în zonele fierbinți deciziile erau luate ținând cont de practica asaltului, nu de înțelegeri de birou. Pentru economia stradală, aceasta însemna predictibilitate pentru ai săi și risc permanent pentru străini, iar pentru bugetele municipale, o redistribuire a plăților subterane și o supunere silențioasă a sectoarelor sensibile la logistică unui singur ordin. Aici, în 2004-2006, s-a conturat schema în care aripa de securitate a încetat definitiv să fie un serviciu și a devenit un operator, iar operatorul a cerut inevitabil o cotă de control. Geografia confirma aceasta mai bine decât orice declarație. Reynosa, ca poartă către interiorul statului, Matamoros, ca nod istoric al Golfului și mai ales Nuevo Laredo, ca cheie pentru depozite, pasaje și fluxuri legale prin poduri, trăiau conform programului grupurilor Z. În momentul în care orașele au învățat să recunoască tăcerea ca precursoare a unei operațiuni, aripa armată avea deja personal, contacte și fonduri suficiente pentru a dicta condiții de la egal la egal în cadrul vechii legături. Aceasta nu necesita aplauze și cuvinte mărețe. În cronica acelor ani, 3 lucruri erau considerate mai importante decât altele: stabilitatea coridorului, viteza de răspuns la interferențe și volumul de bani care ajungea în casă fără pierderi. Unde aceste 3 variabile convereau, numele de pe steaguri era secundar. Unde cel puțin una dintre ele eșua, nu serveau nici telefoane amicale, nici vechi înțelegeri. De aceea, anii 2004-2006 au devenit pentru Nord-Est timpul în care harta familiară a puterii era redesenată conform logisticii, iar logistica răspundea cu o disciplină în care nu existau pauze. În 2007, extrădarea lui Osiel Cárdenas în Statele Unite a distrus definitiv echilibrul anterior în cadrul legăturii cu cartelul Golfului. Aripa armată, sub conducerea lui Heriberto Lazcano, Z3, a încetat să fie o structură de serviciu și a devenit un centru decizional autonom pentru rute, plazas și disciplină. Matricea de personal a Zetas a fost consolidată prin rotație, interșanjabilitate și proceduri standardizate de operațiuni urbane în Tamaulipas și Nuevo León. Pe teren, aceasta s-a tradus printr-o schimbare în gramatica influenței. În locul acordurilor personaliste, au apărut orare ale coridoarelor, coduri radio și asocierea sarcinilor cu nodurile din Reynosa, Matamoros și Nuevo Laredo, unde fiecare minut la accesul podurilor se convertea în bani și riscuri. Consolidarea poziției lui Lazcano a fost însoțită de creșterea personalului format din foști militari și polițiști, precum și de expansiunea în interiorul nord-estului, unde rutina armată, puncte de control, ambuscade, curățiri silențioase, a devenit norma cotidiană pentru municipalitățile de frontieră. Între 2007 și 2009, Los Zetas și-au consolidat controlul asupra secțiunilor critice din Tamaulipas și și-au extins tentaculele pe coridorul estic către coasta Veracruzului, utilizând disciplina și viteza de desfășurare a micilor grupuri, ceea ce le-a permis să acumuleze bani nu doar din tranzitul de cocaină și metamfetamine, ci și din piețele secundare de constrângere. Gama veniturilor s-a lărgit cu răpiri, extorcări, trafic de persoane și furturi sistematice de combustibil de la Pemex, unde daunele totale, estimate la peste $1 miliard, au creat o arteră paralelă de lichiditate energetică, mai puțin vulnerabilă la interceptările ocazionale la frontieră. În paralel, au fost înregistrate primele semne fiabile ale prezenței Zetas pe drumurile centrale și în statele învecinate, ceea ce le-a consolidat reputația de forță capabilă să convertească logica militară într-o economie regională a violenței. Tocmai odată cu autonomia crescândă a aripii militare,
s-au acutizat tensiunile cu conducerea cartelului Golfului din cauza cotelor pe plazas, a disciplinei șefilor locali și a ordinii de distribuire a veniturilor, deoarece modelul Z standardizat cerea subordonarea rutelor unui statut unic și nu acordurilor situaționale. La începutul anului 2010, criza a degenerat într-o confruntare deschisă. Schimbul de ultimatumuri, narcomesajele și o serie de confruntări armate în Reynosa și Matamoros au consemnat ruptura efectivă între foștii aliați și au transformat nord-estul într-un teatru de război pe termen lung. Pentru municipalități, aceasta însemna schimburi de foc constante în orașe, blocaje rutiere și execuții țintite, iar pentru afaceri a trăi conform calendarului coridorului, unde ora de plecare a camioanelor era mai importantă decât dispozițiile oficiale. Bazele operaționale ale Zetas în 2010 nu se mai bazau pe un singur centru. Sub umbrela lui Lascano s-a consolidat circuitul operațional al lui Miguel Treviño Morales, Z40, a cărui brutalitate și respect strict al regulilor interne au transformat extorcările și răpirile într-un instrument de control la fel de fundamental ca ambuscadele armate la punctele de acces ale podurilor. Această structură cu circuit dublu, conducere strategică și violență operațională, permitea nu doar menținerea plazelor, ci și redistribuirea resurselor în favoarea acelor noduri unde rezistența Golfului era încăpățânată, menținând ritmul livrărilor și rețeaua de securitate a veniturilor. Disciplina internă se manifesta prin standardizarea comunicațiilor radio, prin scenariile tipice de luptă urbană și prin pedepse stricte pentru inițiativa personală, ceea ce minimiza eșecurile în caz de pierdere de comandanți și prevenea separațiile locale, înainte ca acestea să se transforme în fisuri pe întreaga rețea. Schisma deschisă a dus la o redefinire a hărții. Coridoarele din Tamaulipas și Nuevo León au devenit un câmp de uzură reciprocă, în care câștiga nu cine era mai zgomotos, ci cine restabilea mai repede rutina și capacitatea de tranzit după încă un schimb de focuri sau blocaj. Pe acest fundal, expansiunea spre est, către coasta Veracruzului și în statele învecinate din centrul Mexicului, a consolidat circuitul de rezervă, permițând redistribuirea încărcăturii logistice și compensarea scăderilor la frontieră cu Golful, fără întreruperi notabile în fluxul de numerar. Episoade confirmate de activare a Zetas în noi zone, integrate cu creșterea numărului de răpiri și taxe impuse industriilor locale, au înregistrat trecerea la un model în care grupurile de constrângere și tranzit se suprapuneau fluxurilor legale, făcând granițele dintre economia neagră și cea oficială și mai permeabile. La sfârșitul anului 2010, războiul pentru Nord-Est a căpătat caracterul unui asediu de uzură, unde peisajul era determinat de schimburi de foc urbane, mișcări ascunse ale grupurilor și încercări periodice ale administrației de a schimba situația cu operațiuni ample de curățare, la care Los Zetas răspundeau restabilind controlul și redirecționând fluxurile. Rezultatul a fost consolidarea unei noi realități. Modelul Z exista deja independent de ierarhia anterioară a Golfului, gestiona ruta ca o linie de producție și creștea veniturile multisectoriale, împletind frica și disciplina în structura vieții urbane pe arcul de la Reynosa la podurile din Nuevo Laredo și mai departe către ieșirile estice. Per ansamblu, aceasta a predeterminat parametrii viitori ai conflictului și metodele de constrângere cu care nord-estul Mexicului a trăit în anii următori, când publicitatea violenței și rutina coridorului au devenit cele două fețe ale unui singur mecanism. În 2010, disciplina și modularitatea, acumulate în anii precedenți în nord-est, s-au transformat în cel mai evident instrument de constrângere. La sfârșitul lunii august, în municipalitatea San Fernando, Tamaulipas, într-o fermă nu departe de autostradă, pușcașii marini au descoperit 72 de cadavre, 58 de bărbați și 14 femei, majoritatea migranți,
împușcați după ce au refuzat să plătească sau să lucreze pentru aripa armată, care știa deja să transforme frica în limbajul gestionării coridoarelor. Circumstanțele erau simple și reci: capturarea la apropiere, împărțirea în funcție de utilitate, oferta de a se alătura și execuția rapidă a celor care refuzau. Locul crimei se află la câțiva kilometri de o serie de parcări ilegale de autobuze, ceea ce sublinia rutina controlului drumurilor și a accesurilor. Numărul în sine al morților a devenit un semnal nu doar pentru rivali, ci și pentru autoritățile locale. O sumă care distruge iluzia întâmplării și vorbește despre o scară productivă a violenței, calculată nu pentru un minut, ci pentru un calendar de rute. Răspunsul statului a venit sub forma unei prezențe federale sporite și a unei extinderi a investigațiilor în Tamaulipas. Dar harta stradală era deja adaptată la o tăcere forțată, când după un raid, ritmul coridorului este restabilit mai repede decât ajung rapoartele. În primăvara anului 2011, San Fernando a devenit din nou sinonim cu masacrul. Începând cu primele zile ale lunii aprilie, în apropiere au fost descoperite gropi comune, în total 193 de cadavre fiind găsite în 47 de gropi, iar cronica răpirilor de pasageri din autobuze a completat imaginea controlului, în care oamenii nu erau o țintă, ci un cost, pentru menținerea fricii pe un drum cheie. Datele din această perioadă sunt importante tocmai prin succesiunea lor. Primele descoperiri, extinderea perimetrului săpăturilor, confirmarea numărului victimelor și caracterul pe scară largă al crimelor, legate de taxa de mișcare impusă pe coridor. În paralel, autoritățile au anunțat desfășurarea de forțe de securitate suplimentare și o serie de arestări de suspecți, inclusiv polițiști locali, ceea ce a înregistrat profunzimea infiltrării structurilor municipale și a explicat de ce ferestrele de siguranță erau determinate nu de un program oficial, ci de forța care controla drumurile. În combinație cu ruptura internă din 2010 între foștii aliați din Nord-Est, aceasta a trimis un semnal clar. Publicitatea masacrelor nu este un efect secundar, ci parte a economiei costurilor de tranzacție, când un singur episod schimbă comportamentul a mii de oameni care tranzitează. August 2011 a consolidat această logică într-un oraș mare. Pe data de 25, în timpul zilei, în Monterrey, atacatorii au blocat intrările și au incendiat cazinoul Royal, motivând acțiunea ca o amendă pentru refuzul de a plăti. În câteva minute, focul și fumul au transformat sălile într-o capcană, ducând la moartea a 52 de persoane, majoritatea asfixiate în spații închise. Pentru capitala Nuevo León, aceasta a fost o lovitură dată senzației de cotidian controlat. O activitate financiară care opera în câmp legal s-a trezit obiectul aceleiași logici de constrângere pe coridor, unde termenul de plată, suma taxei și pedeapsa erau standard și nu depindeau de firmă. Rapoartele au înregistrat cum arestații au admis scopul punitiv al acțiunii, iar imaginile ieșirilor blocate și ale butoaielor de benzină pregătite au arătat aceeași mecanică ce funcționa pe drumuri, doar transferată într-un mediu urban. Reacția publică, consolidarea patrulelor, declarații de toleranță zero și promisiuni de a acoperi cu inspecții toate obiectele de acest gen s-a dovedit o oglindă a unui model deja cunoscut. După o explozie, urmează normalizarea ritmului și tocmai această capacitate de a reveni la program explică stabilitatea metodei violente în țesutul urban. Bilanțul general al anilor 2010-2011 nu se citește din titluri, ci din coincidențele numerelor, locurilor și tehnicilor de execuție. San Fernando în august, 72, San Fernando în primăvară, 193, Monterrey în august, 52. În fiecare episod sunt prezente elemente înregistrate ale aceleiași scheme de constrângere: ocuparea spațiului, blocarea ieșirii, alegerea unei victime exemplare, apoi închiderea rapidă și fuga înainte de sosirea forțelor.
Pentru coridor, aceasta însemna o conversie rapidă a fricii în plăți și supunere față de rută pentru municipalități, luni lungi cu puteri extinse ale federalilor și verigi compromise ale securității locale, al căror rol în unele episoade era confirmat de arestări și investigații interne. Pentru întreprinderile din aglomerările mari, aceasta a fost o lecție rece. Refuzul taxei nu se mai discuta în birou, ci se discuta cu foc și fum, o metodă care anula orice avantaj de negociere și muta acțiunea pe planul predictibilității rutiniere a violenței. De aceea, cronica ulterioară a Nord-Estului în acei ani a fost inevitabil scrisă prin echilibrul la două mărimi, demonstrația publică și viteza de restabilire a programului, mărimi de care depindeau nu doar fluxurile de încărcături interzise, ci și respirația orașelor care trăiau de-a lungul autostrăzilor. Începutul anului 2012, în nord-est, respira deja aerul unui război al nervilor și al brutalității demonstrative. În februarie, revolta carcerală din Apodaca, Nuevo León, cu masacre de prizonieri, a devenit o confirmare publică a faptului că disciplina războiului stradal se mutase și dincolo de zidurile instituțiilor penitenciare, unde confruntarea era condusă de aceleași module și cu același limbaj de intimidare ca pe străzile din Tamaulipas. Aceste episoade nu au fost o erupție întâmplătoare. Se suprapuneau unei linii de front deja în curs cu Golfo și unei competiții interne între comandanții de teren, unde viteza execuțiilor și predictibilitatea pedepselor deveneau o evaluare a competenței manageriale locale. Pe măsură ce rețeaua își întărea controlul pe arcul de la Reynosa la Nuevo Laredo, creștea prețul oricărei vulnerabilități a centrului, iar rapoartele de toamnă au înregistrat lovitura principală dată nucleului anterior. O confruntare armată cu pușcașii marini, în care a fost rănit mortal omul care construise această mașină ca sistem. Pe 7 octombrie 2012, pușcașii marini au localizat și urmărit un grup armat în municipalitatea Progreso, Coahuila. În schimbul de focuri au fost uciși 2 suspecți, unul dintre ei prin amprente digitale și material fotografic, fiind identificat ca Heriberto Lascano Z3. La fața locului au fost confiscate un lansator de grenade, 12 grenade și arme ușoare, așa cum au înregistrat imediat rapoartele oficiale și comunicările agregate ale departamentelor competente. Identificarea a fost confirmată de date biometrice și de baza de date a cazierului judiciar, iar în aceeași zi corpul a fost predat unei firme de pompe funebre, unde a avut loc un al doilea episod, nu mai puțin semnificativ. Bărbați înarmați au pătruns și au sustras cadavrul, privând statul de trofeu și transformând eliminarea într-o altă legendă, menită să slăbească efectul simbolic al operațiunii. Surse internaționale, inclusiv actualizările programelor de căutare, în anii următori au menținut notația morții lui Z3, ceea ce a fixat definitiv aspectul legal al chestiunii și a rezolvat ambiguitățile privind statutul persoanei. Pentru harta stradală a nord-estului, aceasta nu însemna sfârșitul, ci un test critic. Rețeaua va rezista căderii arhitectului, dacă interșanjabilitatea standardizată a comandanților și rotația grupurilor funcționau într-adevăr așa cum se spunea. Răspunsul a venit fără pauze în titluri. Circuitul operațional, de mult timp consolidat de Miguel Treviño Morales, Z40, a preluat frâiele, disciplina comunicațiilor radio, verticala rigidă a pedepselor, rapiditatea de desfășurare a micilor grupuri au rămas la locul lor, iar violența publică și-a menținut semnificația economică, reducerea costurilor de tranzacție ale controlului pe coridor în orașe și pe drumuri. În interiorul rețelei, nodurile au fost redistribuite. Secțiunile din Tamaulipas și Nuevo León, sensibile la presiunea rivalilor, au primit prioritate în termeni de oameni și resurse, iar logica de comandă modulară a minimizat efectul de vid, tipic vechilor verticale personaliste. În paralel a crescut presiunea publică externă.
La recompensele deja anunțate și la dosarele internaționale s-au adăugat activități de căutare coordonate pe arterele de frontieră, unde fiecare întrerupere în programul orașelor sub control militar era înregistrată ca o oportunitate de a elimina figurile din linia următoare. Cu toate acestea, inerția mașinii de constrângere construite până atunci permitea menținerea capacității de tranzit a plazelor cheie, chiar și atunci când centrul simbolic era deja mort și corpul său fusese furat, ceea ce în sine era o demonstrație a unui adevăr vechi pentru această rețea. Numele se schimbă, ritmul rămâne. Toamna anului 2012 a devenit pragul în care fixarea legală a eliminării lui Z3 s-a întâlnit cu practica gestionării cotidiene a coridoarelor. Orarele de plecare ale camioanelor, ferestrele de siguranță pentru autobuze, punctele de control invizibile pentru ochii externi și taxele impuse sectoarelor au continuat să funcționeze conform regulilor stabilite anterior, confirmând că mecanismul supraviețuise fără fondatorul său. În public s-a consolidat și un alt aspect, duritatea personală a lui Z40, care convertia notorietatea în frică, iar frica în bani, transformând extorcările și răpirile într-un stabilizator de numerar la fel de important ca tranzitul de încărcături interzise prin podurile nordice. Pentru forțele federale, aceasta însemna necesitatea de a urmări nu umbra vechiului stăpân, ci un centru operațional activ, antrenat să prețuiască viteza mai mult decât notorietatea și capabil să restabilească rutina după orice incursiune. Astfel s-a încheiat anul 2012, cu moartea legal confirmată a lui Z3, corpul furat și o rețea gestionată de Z40, care trăia conform vechiului calendar al coridoarelor și se pregătea pentru inevitabilul test al stabilității sale în noua fază a vânătorii de lideri. Iulie 2013 a fost momentul în care vânătoarea centrului operațional, grupat în jurul lui Miguel Treviño Morales, Z40, a coincis cu o acțiune curată pe teren. Pe data de 15, pușcașii marini i-au interceptat SUV-ul lângă Anahuac, Nuevo León, arestând 3 persoane fără a trage un singur foc și confiscând 8 arme lungi și aproximativ 2 milioane de dolari în numerar, așa cum au înregistrat simultan surse mexicane și internaționale, confirmând identitatea prin tatuaje caracteristice și baze de date. Această operațiune, fără vărsare de sânge, pentru forțele de ordine contrasta cu cronica obișnuită a schimburilor de foc și a devenit un indicator al profunzimii muncii de intelligence și tehnice pe rutele dintre Coahuila și Tamaulipas, unde Z40 prefera drumurile de pământ și vizitele la Nuevo Laredo la fiul său, înainte de a se întoarce în zonele gri de-a lungul drumurilor rurale. DEA americană a confirmat arestarea, amintind recompensa anunțată de până la 5 milioane de dolari și rolul multianual al lui Z40 ca și coordonator național, a cărui ascensiune a început după misiuni în Veracruz și Guatemala la sfârșitul anilor 2000 și a culminat cu autonomia Zetas și războiul cu Golful în 2010. Cronicile media indicau atipicitatea sa pentru liderii Zetas, fără un trecut militar, dar cu un sistem cu circuit dublu bine structurat. Brutalitate operațională plus logistica constrângerii, unde răpirile, taxele și execuțiile publice reduceau costurile de control pe coridoare. Pe teren, arestarea a pus rețeaua în modul rotație. Comandanți interșanjabili și comunicații radio standardizate ar fi trebuit să mențină capacitatea de tranzit a plazelor, în timp ce presiunea armată căuta să descope nodurile legate de Z40. Aproape simultan și flancul financiar a fost lovit. Cazul fratelui său, José Treviño, care a dezvăluit schema de spălare de bani prin cursele de cai de un sfert de milă în Texas, New Mexico și Oklahoma, a demonstrat cât de ușor se integrau banii ilegali în sportul oficial, numerar la licitații, nume fictive, premii milionare pentru cai precum Mr. Piloto și Tempting Dash, care converteau violența în statut și noi conexiuni.
Aceste episoade nu distrageau de la obiectivul principal, menținerea coridorului nord-estic, dar ilustrau vulnerabilitatea fațadelor albe, unde o investigație prăbușește vitrina și întrerupe un canal de lichiditate legală, forțând o dependență mai mare de taxe și combustibil. În interiorul rețelei, aceasta a fost interpretată ca un semnal de accelerare a redistribuirii fluxurilor de numerar și a personalului în zonele fierbinți, unde rivalii și forțele federale căutau simultan fisurile după arestarea lui Z-40, încercând să declanșeze un efect de domino. Dar standardizarea, moștenită încă de pe vremea lui Lascano, a menținut stabilitatea programului. Rute, ferestre și puncte de control au continuat să funcționeze la un ritm prestabilit, nelăsând poliției oportunități ușoare pentru o prăbușire rapidă. Primăvara anului 2015 a adus a doua lovitură de decapitare a succesorului. În zorii zilei de 4 martie, forțele federale l-au arestat pe Omar Trevino Morales, Z42, în San Pedro Garza Garcia, o suburbie a orașului Monterrey, de asemenea fără schimburi de foc, așa cum au confirmat comunicările oficiale din Mexic și Statele Unite. Cu el au fost înregistrate arme de foc și documente. Arestatul a fost transferat în regim de detenție la Almoloya și a devenit inculpat în cazuri de spălare de bani și arme, iar pentru Nord-Est, aceasta a însemnat un al doilea test al capacității rețelei de a trece la următorul modul de gestionare fără întreruperi în capacitatea de tranzit. Declarațiile paralele au subliniat că inculpatul condusese Los Zetas după arestarea fratelui său, iar eliminarea sa a fost percepută ca o oportunitate de a demonta verticala rămasă, lovind nodurile din Nuevo León și Tamaulipas, cu suportul dosarelor acumulate și al rețelei de informații. Cu toate acestea, inerția economiei multisectoriale a violenței, de la traficul de droguri la combustibil și taxe, permitea comandanților locali să mențină coridoarele, chiar dacă cu prețul unei intensificări a concurenței interne pentru zone și bani, ceea ce pe hartă apărea ca focare de confruntări în interiorul unor cartiere deja cunoscute. O confirmare indirectă a comprimării spațiului de manevră a fost august 2013, când de cealaltă parte a frontului a fost capturat Ramirez Trevino X20 din cartelul Golfului. Aceasta a subliniat o tendință generală de decapitare a liderilor în regiunea Golfului, din care Sinaloa ar fi putut trage un avantaj pe termen scurt, dar pe termen lung se consolidau fragmentările și regrupările pe plazas. În total, anii 2013-2015 au fost pentru Nord-Est o perioadă în care două eliminări precise, Z40 și Z42, au coincis cu presiunea asupra fațadelor financiare și cu extinderea coordonării între federali și agențiile americane, care înregistrau și încurajau dezvoltarea de informații pe ambele părți ale graniței. Rețeaua răspundea cu ceea ce fusese învățată de la sfârșitul anilor 90. Interșanjabilitate, rotație și logica unei linii de producție, unde numele la radio se schimba, dar programul coridorului nu, și de aceea la sfârșitul anului 2015, pe hartă erau aceleași noduri, doar cu alte voci și un alt preț de intrare în realitatea fiscală. Aceasta nu făcea Nord-Estul mai sigur, dar explica de ce arestările liderilor nu trebuiau considerate un sfârșit, ci o fereastră pentru reconstrucție, pe care comandanții locali se străduiau să o închidă cu aceeași viteză de dinainte, o viteză măsurată nu în titluri, ci în ore de tranzit al mărfurilor prin pod. După două arestări precise ale liderilor în 2013 și 2015, Nord-Estul nu a obținut liniștea. Pe hartă, în locul unui singur Zetas, au apărut verigi concurente și mai ales Cartel del Noreste, CDN, care și-a declarat continuitatea în Nuevo Laredo și în prejurimi, unde coridorul către poduri a redevenit măsura puterii și nu a rezonanței sloganurilor. Această fază a început ca o descompunere tehnologică a nodurilor. Nucleele de personal și fluxurile de numerar au fost reformate în sectoare autonome,
menținând standardele de schimb radio și disciplina stradală, ceea ce permitea repararea rapidă a pierderilor de comandanți și menținerea capacității de tranzit a plazelor. CDN și-a consolidat controlul asupra Nuevo Laredo și a municipalităților de frontieră, bazându-se pe grupuri de asalt cunoscute sub numele de Tropas del Infierno, unde obișnuința blocajelor, a ambuscadelor improvizate și a taxelor impuse sectoarelor replica vechea logică, dar cu o nouă emblemă și un propriu centru de coordonare. În paralel s-a format Los Zetas Vieja Escuela, o trimitere la statutul de dinainte de război al aripii armate, care încerca să capitalizeze memoria disciplinei și a regulilor de distribuție a coridoarelor, transformând nord-estul într-un câmp de rediviziuni locale constante între două versiuni ale aceluiași metode. Cronologia anilor 2015-2018 nu s-a reflectat într-unul sau două titluri, ci într-un maraton de episoade urbane. Schimburi de foc nocturne la accesul podurilor, închideri bruște de autostrăzi pentru a demonstra controlul și execuții țintite ale intermediarilor, considerați emisari ai rivalilor sau datornici ai noii case de bani. Semnificația a rămas aceeași: menținerea ritmului coridorului și a disciplinei fiscale în municipalități, unde fiecare camion, autobuz și stație de benzină erau cusute în program, iar publicitatea violenței anula alternativa negocierilor, economisind costurile de tranzacție ale constrângerii. Împărțind bunuri și oameni, facțiunile s-au confruntat inevitabil pentru Tamaulipas și Veracruzul vecin, unde vechile scheme de combustibil de la Pemex și sectoarele de servicii directe asigurau un flux de numerar, mai puțin sensibil la eșecuri ocazionale la granița de nord. Aici s-a manifestat logica rețelei ramificate. Dacă o arteră era supraîncălzită de război și raiduri, încărcătura era transferată pe secțiunile învecinate, iar pe nodurile fierbinți se intensificau acțiunile demonstrative, menite să restabilească obediența fără negocieri lungi. Pentru CDN, Nuevo Laredo rămânea critic, unde istoric se întâlneau coridoarele către Pui 35 și nodurile logistice americane, ceea ce însemna că orice fereastră în program devenea rapid un motiv pentru o demonstrație de forță și blocaje de răspuns în oraș. Pentru Vieja Escuela, câmpul natural erau zonele cu memoria vechilor, ordine de disciplină, unde se puteau strânge rapid fonduri, bazându-se pe verigi locale și rute familiare, care nu necesitau o reconfigurare complexă a ariergardei. La sfârșitul deceniului, fragmentarea a obținut și marcaje documentare. Pe 9 aprilie 2019, în Jalisco, a fost arestat José Roberto Stolberg Becerra, la Barbie, care era conectat la circuitul Vieja Escuela, iar în mai și iulie același an au fost arestați operatori în Veracruz și comandanți, inclusiv Jorge Antonio El Jorge Gloria Palacios de la CDN și Hugo El Ganso Sánchez Garcia din San Fernando. Aceste arestări nu înregistrau o încetare a focului, ci contrariul, vitalitatea ambelor elemente, capabile să compenseze pierderile datorită rezervei de personal rezidual și integrării în rețelele de servicii locale, ceea ce permitea menținerea accesului la fonduri cu minimă publicitate. În ianuarie 2020, în Oaxaca, a fost capturat coordonatorul regional El Comandante Reyes, căruia îi se atribuia controlul operațiunilor în 12 municipalități din Veracruz, inclusiv Acayucan și Coatzacoalcos, de mult timp cunoscute pentru nivelul ridicat de violență și presiunea fiscală. În aceeași perioadă, procurorul general din Veracruz, Veronica Hernández, a recunoscut legătura de rudenie cu Guadalupe la Jefa Hernández Hervis, o figură descrisă ca șef operațional în orbita Zetas, contact strâns al lui Herntan, el comandante H. Martinez Zabaleta, arestat în 2017, ceea ce a subliniat profunzimea infiltrării instituțiilor legale. Pentru regiuni, aceasta însemna practica a două realități. Structurile oficiale raportau arestări și confiscări,
în timp ce ritmul stradal al coridoarelor se menținea pe aceleași ferestre obișnuite, puncte de control și rute de numerar, care doar își schimbaseră abrevierile în semnătură. Profilul de forță al CDN în acești ani a devenit recognoscibil prin Tropas del Infierno, brigăzi care scurtaseră lanțul de la ordin la atac și își construiseră reputația pe capacitatea de a bloca rapid orașul și de a se retrage înainte de sosirea întăririlor, făcându-le resursa economică și eficientă. Ca răspuns, s-au intensificat operațiunile țintite în municipalitățile de frontieră din Tamaulipas și în tronsoanele de tranzit din Veracruz. Dar arhitectura rotațională a facțiunilor le permitea să-și mențină resursele, compensând arestările prin redistribuirea presiunii asupra sectoarelor vulnerabile și a verigilor slabe ale poliției locale. Astfel se consolida realitatea post-ierarhică a nord-estului. În loc de un centru unic, diferite console de comandă, în loc de o singură marcă, două mari denumiri, care mențineau un limbaj comun de amenințări, radio și orare, cu care deja la sfârșitul anilor 2000 se supuneau drumurile și autostrăzile. Tocmai acest scenariu explică de ce după decapitarea liderilor economia violenței bazată pe rute nu s-a dizolvat. Interșanjabilitatea, fragmentarea riscurilor și obișnuința acordurilor locale pe teritoriu mențineau fluxul, în timp ce numele se schimbau în ritmul arestărilor. Adversarii și harta războiului în nord-est erau definite nu de sloganuri, ci de coridoare. La mijlocul anilor 2000, Sinaloa a încercat să se consolideze în Nuevo Laredo și de-a lungul podurilor autostrăzii Freeway 35, confruntându-se cu grupuri de asalt disciplinate care mențineau plaza prin rutina stradală a punctelor de control și a ambuscadelor, și nu prin simple demonstrații de forță. Ruptura din 2010 cu cartelul Golfului a transformat Tamaulipas și Nuevo León într-o fâșie de confruntări epuizante între foști aliați, unde schimbarea conducerii în municipalități schimba prea puțin, dacă programul coridorului rămânea sub controlul unei alte rețele radio. În paralel se dezvolta logica economică a violenței. Cocaina și metamfetaminele coexistau cu răpiri sistematice, extorcări, trafic de persoane și furturi de combustibil de la Pemex, ale căror daune totale erau estimate la peste $1 miliard, creând pentru cartel o casă de bani energetică cu o sensibilitate mai mică la interceptările ocazionale la frontieră. Execuțiile publice nu erau un scop în sine, ci un mod de a reduce costurile de tranzacții ale controlului asupra drumurilor și orașelor. În august 2010, lângă San Fernando, au fost găsite 72 de cadavre de migranți, împușcați după ce au refuzat să plătească sau să lucreze pentru aripa militară, iar amploarea episodului în sine instruia mii de oameni care traversau zilnic coridorul. În primăvara anului 2011, în aceeași zonă, au fost descoperite 47 de gropi comune cu 193 de cadavre, cronica răpirilor de autobuze, arestărilor și intervențiilor federale, a arătat profunzimea infiltrării poliției locale și a explicat de ce ferestrele de siguranță erau determinate de cei care aveau arme și radio. În același an 2011, tragedia din Monterrey, incendiul cazinoului Royal cu 52 de morți, a consolidat regula amenzii pentru refuzul de a plăti, blocarea ieșirilor, canistre cu benzină, minute de fum și panică, într-o activitate legală care credea că riscurile sale nu vizau coridorul. Geografia fricii continua să se umple de numere și coordonate. În Coahuila, în 2011, Allende a devenit sinonim cu curățarea zonelor cu sute de dispăruți și uciși. Investigațiile indicau o scurgere de date și o reacție în lanț de execuții, ceea ce sublinia sistematicitatea răzbunării și a avertismentelor la nivelul întregilor municipalități. Tocmai această prezentare productivă a violenței, cu scenarii repetabile de ocupare a spațiului, blocarea ieșirii și fuga rapidă înainte de sosirea forțelor,
explica stabilitatea controlului fără negocieri costisitoare și arbitraje extrajudiciare. Economia acestor acțiuni era calculată în ore de inactivitate, volum de taxe și viteză de revenire la normalitate. Dacă după o zi camioanele reîncepeau să circule, însemna că metoda funcționase, chiar dacă titlurile strigau contrariul. După 2015, fragmentarea a schimbat doar însemnele, dar nu și instrumentul. Cartel del Noreste a păstrat limbajul de amenințări și radio al Zetas, în timp ce grupurile de asalt Tropas del Infierno vizau închiderea orașului în câteva minute, schimburi de foc scurte și retragerea înainte de sosirea întăririlor, ceea ce făcea mai economică demonstrația de control și lăsa municipalitățile să trăiască după un calendar străin. Concurența de lungă durată cu cartelul Golfului în nord-est și lupta cu Sinaloa pentru nodurile de tranzit la mijlocul anilor 2000 se suprapuneau războaielor locale cu moștenitorii și încercărilor de a restabili disciplina prin apelul la școala veche. Dar modelul rămânea același. Ritmul este mai important decât numele, iar coridorul este mai important decât sloganurile. Presiunea externă era întărită de programe internaționale de căutare a liderilor și recompense, care atrăgeau circuitul de intelligence și tehnic de pe ambele părți ale frontierei, dar în sine nu întrerupeau programul, dacă verigile locale mențineau rotația și fluxul de numerar. În practică, aceasta însemna un singur lucru pentru orașe. Atâta timp cât se mențineau interșanjabilitatea comandanților și schimbul radio standardizat, Plaza supraviețuia raidurilor și arestărilor fără o scădere semnificativă a fluxului, compensând eșecurile cu o intensificare a presiunii fiscale asupra combustibilului, transporturilor și serviciilor. Astfel se forma economia violenței din nord-est, cu un calendar în care datele din San Fernando, Allende și Monterrey nu serveau drept puncte de excepție, ci drept forme stabile de avertisment, reproduse la infinit în rutina stradală. Și atâta timp cât coridorul rămânea inima acestui sistem, orice nouă emblemă pe mânecă însemna mai puțin decât o simplă formulă: frica drept taxă, programul drept putere, rotația drept garanție că mâine camionul va pleca din nou la timp. Până în 2019, în locul unui singur Zetas, a apărut în cele din urmă o configurație de fragmente, unde Cartel del Noreste a preluat rolul cheie în nord-est, consolidându-și nucleul în Nuevo Laredo și în jurul podurilor de frontieră ca principală măsură de putere și venit. Pe teren, aceasta s-a tradus în scenarii repetate: blocaje scurte, dar rigide, ale orașului, controlul accesului la poduri și taxe demonstrative asupra sectoarelor vulnerabile, combustibil, transporturi, servicii, sub acoperirea grupurilor de asalt Tropas del Infierno, ca principal mușchi al CDN. Rapoartele de teren ale analiștilor de risc pentru 2024 înregistrau aceeași geografie a amenințărilor. Nuevo Laredo și municipalitățile adiacente din Tamaulipas rămâneau zone în care ambuscadele și punctele de control improvizate serveau ca instrument de presiune imediată asupra coridorului și nu doar ca acțiune simbolică. În această arhitectură, publicitatea violenței continuă să economisească costurile de control, deoarece un singur episod ales corect schimba comportamentul a mii de oameni care traversau zilnic plaza. În noaptea dintre 13 și 14 martie 2022, binomul Armată Federal a scos din joc o figură cheie a CDN. În Nuevo Laredo a fost arestat Juan Gerardo Treviño Chávez El Huevo, a cărui biografie combina genealogia Zeta și un rol managerial de nod ereditar în termeni de numerar și oameni. Ministerul Apărării, Sedena, a confirmat oficial arestarea, enumerând mandatele, inclusiv cele pentru asociere criminală și terorism în Coahuila, ceea ce a mutat cazul dintr-o chestiune pur de narcologistică în cea a actelor interne de intimidare. Reacția CDN a fost imediată și previzibilă. O serie de schimburi de focuri și blocaje cu incendieri de vehicule a paralizat Nuevo Laredo,
transformând țesutul urban într-o hartă de întreruperi cu scopul de a împiedica transferul prizonierului și de a demonstra că plaza avea un stăpân. Rapoartele din Tamaulipas au înregistrat zeci de focare de rezistență, ceea ce a confirmat păstrarea rotației operaționale. Chiar și pierderea unei voci nu dezactiva capacitatea de a închide rapid orașul și de a-și impune propriile ferestre. Semnificația structurală a arestării depășea un singur nume de familie, El Huevo, nepotul lui Miguel Treviño Morales, Z40, o legătură cu epoca standardizării rigide a constrângerii, iar pentru CDN, arestarea sa însemna un test al autonomiei modulelor locale, de la schimbul radio la colectarea taxelor și la rezervele de personal. Deja în 2022-2023, liniile de control din Nuevo Laredo mențineau semne de stabilitate. Formele de presiune stradală, legătura cu podurile și redistribuirea flexibilă a resurselor umane susțineau coridorul, în ciuda pierderii verigii operaționale centrale. În paralel, pe ambele părți ale frontierei, se proceda la definirea legală a cazului, iar la sfârșitul anului 2024 au sosit confirmări ale recunoașterii vinovăției lui El Huevo în Texas, ceea ce închidea chestiunea statutului și readucea conflictul pe planul controlului rutelor pe teren. Pentru CDN, aceasta crea un context legal, fără o slăbire directă a metodelor de rutină, dacă comandanții locali mențineau finanțele și frica în limitele stabilite. Până în 2024, rapoartele analitice subliniau: brandul Zetas ca subiect centralizat s-a slăbit, dar moștenirea metodei, modularitatea, blocajele improvizate, bazarea pe frică drept taxă, a continuat să trăiască în rețelele localizate și mai ales în CDN, pentru care Nuevo Laredo rămânea nucleul sistemic. Evaluările de securitate pentru călători și afaceri indicau că riscul în nord-est este determinat nu atât de regimurile de urgență declarate, cât de capacitatea grupurilor armate de a închide instantaneu nodurile și de a se retrage înainte de sosirea întăririlor, ceea ce menține o asimetrie în favoarea celor care au propriul calendar. În configurația însăși a CDN, Tropas del Infierno funcționau ca un accelerator al deciziilor. Cu cât mai rapidă este demonstrația de control în nod, cu atât mai scurt este ciclul de rezistență și mai economică este lecția pentru încălcătorii regulilor nescrise. Dimensiunea judiciară a istoriei lui El Huevo a devenit pentru CDN un punct de referință extern, iar pentru oraș doar un episod într-o lungă serie de adaptări stradale, unde mai important decât orice titlu rămâne un indicator simplu. Coridorul progresează conform orarului și cine stabilește ferestrele. La începutul anului 2025, povestea, începută ca un experiment de privatizare a forței de către dezertori gafe în serviciul lui Osiel Cárdenas, se transformase definitiv într-o cronică a puterii în rețea, unde marca originală Los Zetas se dizolvase în console regionale, în timp ce metoda, disciplină, modularitate și frică drept taxă continuă să trăiască în logistica cotidiană a nord-estului Mexicului. Bazele acestui model au fost puse între 1997 și 2003, când ZA1, Arturo Guzmán de Cena și oamenii săi au transformat aripa de securitate într-o matrice de asalt, iar după arestarea lui Cárdenas în 2003 și mai ales după extradarea sa în 2007, circuitul de forță sub Heriberto Lascano Z3 a obținut o autonomie care nu mai necesita vechea verticală a Golfului. Apoi totul a fost decis de harta coridoarelor. Anii 2004-2006 au consolidat tactica modulară pe nodurile Reynosa, Matamoros și Nuevo Laredo, de unde se menținea frontul împotriva încercărilor Sinaloa de a pătrunde în plaza prin podurile autostrăzii Ibrin 35 și drumurile de frontieră, iar disciplina asaltului a devenit treptat gramatica vieții urbane. Ruptura formală cu Cartel del Golfo în 2010 nu a fost o explozie de emoții, ci o consecință a autonomiei operaționale acumulate.
și de atunci nord-estul a intrat într-o fază de uzură reciprocă a foștilor aliați pentru accesul la taxa pe mișcare și la nodurile de tranzit, unde fiecare întrerupere se convertea instantaneu în bani și supunere. Anii 2010-2011 au definit limbajul acestei economii a violenței, cu episoade publice, care simultan instruiau și paralizau. Cele 72 de cadavre de migranți găsite în august 2010 în San Fernando, cele 47 de gropi comune cu 193 de cadavre în primăvara lui 2011 și incendiul cazinoului Royal din Monterrey în august, care a provocat 52 de victime, nu au fost abuzuri unice, ci scenarii repetabile de ocupare a spațiului, blocare a ieșirii și retragere rapidă înainte de sosirea forțelor. Aceste numere au intrat în calendarul avertismentelor. Răpirile de autobuze și execuțiile au redus costurile de tranzacții ale controlului pe drumuri și în megalopolisuri, iar arestările de polițiști din cadrul municipalităților în cazurile San Fernando au arătat de ce ferestrele de siguranță sunt stabilite de cine are radio și un grup de asalt, și nu de cine are o ștampilă și o funcție. Un alt semn distinctiv al amplorii a fost Coahuila. Allende 2011, pe care investigațiile ulterioare l-au legat de o scurgere de date și de o reacție în lanț de execuții, a consolidat ideea de pedeapsă colectivă ca instrument de menținere a întregii plaza, nu doar a unor datornici individuali. Pe acest fundal, moartea arhitectului nu a prăbușit sistemul. Pe 7 octombrie 2012, pușcașii marini din Coahuila l-au eliminat pe Lascano în Progreso. L-au identificat prin amprente digitale. Au confiscat un lansator de grenade și 12 grenade, dar corpul a fost furat de bărbați înarmați dintr-o casă funerară. Și nici această demonstrație nu a oprit programul coridorului, confirmând că numele se schimbă mai repede decât ritmul. Anii 2013-2015 trebuiau să fie decapitarea conducerii operaționale și așa a fost. Pe 15 iulie 2013, Z-40, Miguel Treviño Morales, a fost arestat de pușcașii marini lângă Anahuac, fără a trage un singur foc, cu confiscarea de arme și bani, iar pe 4 martie 2015, Z-42, Omar Treviño Morales, a fost capturat în San Pedro Garza Garcia și transferat în regim de detenție sub acuzații de arme și spălare de bani, așa cum s-a înregistrat în rapoartele DEA și ale agențiilor mexicane. În paralel, se descoperea fațada financiară curată. Cazul lui José Treviño și al curselor de cai de un sfert de milă din Texas, New Mexico și Oklahoma a demonstrat cum banii constrângerii se transformau în premii și bunuri ale unui sport respectabil și apoi la fel de rapid dispăreau de pe fațada legală după o vizită a anchetatorilor. Părea că o astfel de presiune ar fi trebuit să distrugă rețeaua, dar standardizarea moștenită de la GAFE și rotația comandanților au permis menținerea capacității de tranzit a plazelor, chiar dacă cu prețul unei intensificări a concurenței interne și a confruntărilor locale pentru bani. Soluția era previzibilă. Unicul nume, Zetas, s-a divizat în facțiuni, iar pe harta nord-estului s-a consolidat Cartel del Noreste, care a integrat metoda Zeta și a devenit operatorul din Nuevo Laredo cu propriul radio și emblemă. Perioada 2016-2024 este realitatea unei rețele post-ierarhice. CDN, cu nucleul său în Nuevo Laredo, controlează podurile și accesurile cu Tropas del Infierno de asalt, copiind și accelerând vechile proceduri, blocaje improvizate, schimburi de foc scurte, retragere rapidă înainte de sosirea întăririlor, în timp ce Los Zetas Vieja Escuela capitalizează memoria vechii discipline în municipalitățile vecine și pe coridoarele estice, unde combustibilul și serviciile asigură numerar stabil. Analiza riscurilor pentru 2024 subliniază un punct simplu. Mărcile se schimbă, dar riscurile sunt determinate de capacitatea grupurilor locale de a închide nodurile în câteva minute și de a restabili programul a doua zi, ceea ce menține asimetria
în favoarea celor care au comunicații radio standardizate și executori interșanjabili. Sfera juridică nu este mai prejos, dar lucrează în ritmurile sale proprii. În perioada 13-14 martie 2022, în Nuevo Laredo a fost arestat El Huevo, Juan Gerardo Treviño Chavez, nepotul lui Z40. Sedena confirmă mandatele, inclusiv cele pentru terorism în Coahuila, iar orașul răspunde cu zeci de schimburi de focuri și incendieri, încercând să împiedice transferul deținutului și să demonstreze că Plaza are un stăpân. Până la sfârșitul anului 2024, sosesc știri despre recunoașterea vinovăției lui El Huevo în Texas, ceea ce pune un punct legal, dar nu anulează metodele de rutină ale CDN pe teren. Codul radio este același, echipele sunt aceleași, numerarul este încă colectat prin taxe și combustibil. Rezultatul acestei istorii este compus din 3 variabile fixe: origine, metodă, fragmentare. Originea din forțele speciale de elită GAFE a conferit o disciplină și o interșanjabilitate unice în lumea criminală, care au permis supraviețuirea morții lui Z1, arestării lui Cardenas, eliminării lui Lascano și arestărilor lui Z40-42, menținând coridoarele deoarece oamenii și procedurile erau mai importante decât numele. Metoda: frica drept taxă, logistica drept religie, modularitatea drept asigurare împotriva pierderilor, și-a demonstrat eficacitatea în exemplele San Fernando 2010-2011 și Monterrey 2011, unde publicitatea a devenit un instrument pentru a economisi costuri și a accelera obediența sectoarelor vulnerabile, și nu doar un spectacol sângeros. Fragmentarea după 2015 nu a distrus practica, ci a distribuit-o între consola CDN și Vieja Escuela. Coridorul către podurile din Nuevo Laredo și rutele estice de combustibil au rămas aceleași artere. Doar însemnele de pe mâneci s-au schimbat, iar disciplina și-a menținut același preț de intrare. În aceasta stă și răspunsul la întrebarea de ce nord-estul nu a devenit mai liniștit după decapitare. Logica liniei de producție este mai puternică decât titlurile, iar programul coridorului pentru localnici este mai important decât numele din comunicatele departamentelor. Prezentul este definit de CDN ca principal purtător al metodei Zeta în Nuevo Laredo, susținut de Tropas del Infierno de asalt și de rețele locale care se bazează pe taxe, răpiri, trafic și combustibil, cu o distribuție flexibilă a încărcăturii între plazas și noduri, unde operațiunile guvernamentale interceptează persoane, dar nu întrerup întotdeauna programul. Viitorul apropiat va rămâne probabil un scenariu de fragmentare și localizare. Mai multe nuclee autonome, mai mulți comandanți interșanjabili, mai multă dependență de sectoarele gri, combustibil, transporturi, servicii și mai puțină fetișizare a șefilor importanți, deoarece în această economie nu este important șeful, ci ora de trecere a camionului pe pod. Evaluarea riscului pentru întreprinderi și rezidenți în 2025 este încă legată nu de simboluri, ci de capacitatea grupurilor de a închide instantaneu nodurile și de a se retrage. Și atâta timp cât această asimetrie se bazează pe comunicații radio standardizate și rotație, coridorul va rămâne inima puterii regionale, indiferent de logo-ul afișat la sfârșitul narcomesajelor.